este, nu te vezi, de nu te vezi. Să știi că mi-e îmi place de Claudiu. Mie mi se pare că nu prea are bani. Nu, pe bune, de unde știi tu că nu are bani? Păi nu știu, așa pare, păi, cred că... Păi l-ai cunoscut tu, știi tu ceva despre el? Mie așa mi se pare, nu știu, îți dau o părere, dar nu cred că... Păi mi-mi place de că e cu minte, sincer, nu știu cum să zic, a trecut prin multe greutăți. Ce dacă? Da, într-adevăr, dar nu știu, eu zic că cum ești cu vacanțele, ar fi mai bine să mai aștepți. Păi și dacă iau cu mine într-o excursie din asta, îi zic să pune și jumate din bani și atunci poate ne cunoaște mai bine și este ceva. Ce crezi? Dar nu cred că are de unde să pună bani. A, mă, pe bune, că crezi chiar atât de sărac? Mie așa mi s-a părut, nu știu, o părere sinceră. Păi înseamnă că și tu ești la fel de materialistă ca mine, draga mea. Dacă nici ție nu-ți plac cu băieții așa care vin pe aici, păi asta este. Acum trebuie să... Ne orientăm și noi spre... Nu e vorba că sunt materialiste, eu am înțeles la tine că îți place să ieși în excursii, da, să aibă bani. Da, îmi place să ieși, da, acum pe bune, vreau și eu să cunosc pe cineva, să mă dacă vrei să fie doar liniștit și nu, de casă... Nu, doar să ieșim undeva, știi, gen, să mergem în cluburi, să mergem, nu știu, la o cafea, să mâncăm ceva, eu nu cred că e ceva rău asta, sincer. Asta da, dar în excursii în Dubai și unde mai vrei tu... Nu. Wow, îți dai seama că n-aș putea să am o relație cu el, acum vedere că nu este ce așa. Așa ca o aventură, dar așa o aventură, cred că... N-ar striga o aventură. N-ar striga, sincer, ce mi-e mai place. Te iubesc de nu te vezi, de nu te vezi. Până la urmă... V-am dovedit, indiferent de vârstă, dorințele sunt cam aceleași, că și în discuțiile pe care le-ai avut tu, Petru, cu Horia, vă doreați să faceți ceva ca să, nu știu, să atrageți mai multe gazele care să vă privească. Da, exact ce vă spuneam, da. Este... Iar gazelele, uite, aici de față, fac cam același lucru. Ele spun că își doresc să se împopoțoneze ca să... dea bine acolo unde trebuie și să atragă... Atenția. Atenția. Așa. Ce e? Zi, Cristina. Normal, nu? Așa și trebuie să fim. Arătăm bine, să ne placă băieți. Păi, da, dar știi, eu... Dacă vreau să mă fac frumoasă, mă fac frumoasă în primul rând pentru mine, pentru că dacă am încredere în mine... Sunt sigură că și ceilalți mă plac mai mult. Da, corect. Și eu. Adică nu mă... Stai, dragă, să mă duc să-mi pun extensii pentru că îi place iubitului meu să mă vadă cu extensii. Nu, îmi place că mă arăt bine cu ele și că mai de-aia le-am pus. Dacă îmi permite să spune că e bine întâi să ne iubim pe noi. Să ne fie drag de noi și în momentul ăla probabil... Auzi, lasă-mă că să ne iubim pe noi, să ne mai iubească și alții. Da, da. Dar dacă nu ne iubim pe noi, nu putem să trimitem niște energii pozitive și către corect, alții. Așa corect, zic eu, părerea mea. Corect, corect. Bun, ia ziceți, fetelor. Nu știu. Ce era cu Dubaiul? Am auzit ceva cu Dubaiul. Cu Dubaiul? Da. Zi, dar n-ai microfon. Nu are microfon. Dați-i un microfon, Janine. Noi ne-am mai împrietenit, ne avem bine și mi-a spus că îi place de Claudiu, iar din ce am înțeles, i-a avut prieteni cu bani care o plimbau în Dubai, în Grecia, în țări străine. Dar Claudiu știe că tu îl placi, că uite, astăzi nu e aici. Nu știe. Nu știe că... Deocamdată, nu știu. Și Claudiu are bani, n-are bani? Care e situația lui? Nu știu. Nu știu nimic despre el. Dar, dar pentru tine e foarte important ca bărbatul care vine în viața ta să dispună de păi normal, resurse nu? Financiare? Păi dar nu stau cu unul care nu are niciun ban, nu are o situație, nu are un loc de muncă, ce să fac cu el? Dar nu e vorba că poate omul are perspectivă, poate că are un loc de muncă și poate să evolueze și în general în societate acum femeia vrea să fie independentă. Păi da, nu aș putea să stau cu unul care are salariu 20 de milioane, ce să fac cu el? Ia din ce mi-a spus mie, ar vrea deja pe cineva care să aibă mai mulți da, bani, normal, nu să facă în timp. Adică
toate femeile vor bărbați care să le întrețină, adică nu neapărat să le întreține, dar să aibă totuși o situație financiară bună. Eu să știi că nu mi-am dorit niciodată un bărbat care să mă întrețină. Eu mi-am dorit să împart și să iubesc și să fiu iubită. Eu cred că a rămas totuși și o mentalitate aici. Fiecare cu dorințele. Corect, corect. Da. Pe vremuri, bărbatul aproape că avea un salariu și întreținea toată familia. Și era o mentalitate că femeia stă acasă, are grijă de copii, e casnică. E, acum nu mai e chiar așa. Și... Da, da, să știi că și îndatoririle femeii la vremea respectivă erau unele foarte importante. Femeia trebuia să stea acasă, casa trebuia să fie impecabilă, copiii trebuiau educați impecabil. Da. Trebuiau duși la școală și așa mai departe. Și să știi că să fii casnică nu este ușor. Eu am trăit-o pe pielea mea așa în perioada asta cât am stat cu Victoria acasă în concediu de creștere a copilului. Și am fost casnică. Știu și eu sunt casnic. Faptul că singurătatea te face să fii casnic și într-adevăr mă descurc. E o meserie tare grea. Și da. Le respect pe femeile care da. Au puterea să facă. Dar vreau să vă spun un lucru. Eu nu vreau să găsesc neapărat o persoană, o femeie care să facă aceste lucruri pentru mine neapărat. Dar tu crezi că între tine și Cristina se înfiripă ceva? Mă, că m-ai nebunit, ești mare craimat, tu le vrei pe toate. Nu, decât am abordat acest subiect în sensul că eu zic că un bărbat nu trebuie neapărat să gândește, bă, mă însor că n-are cine să-mi facă de mâncare, cine să îmi spele. Nu, astea eu le fac cu plăcere și chiar îmi place să și calc o cămașă, un pantalon, totul este... Am și eu câteva de la bărbată, mi-ți le aduc să mi le calc și mie. Că mie nu-mi place. Cristina, dar în cazul tău, știi, un bărbat, dacă... El vine cu ceva, da? Vine cu partea financiară. Tu ești dispusă să faci anumite compromisuri doar ca să fii cu un bărbat care, să spunem, deține niște resurse financiare mai importante? Nu neapărat. Adică? Ce ai fi dispusă să accepti? Păi, de înșelat în niciun caz nu aș accepta lucrul ăsta, dar așa să mai iasă cu băieți în oraș... Păi și dacă iese cu băieții în oraș și se uită după... Dar nu mă deranjează, atâta timp cât există încredere, respect, comunicare, de ce? Da, uite, să spunem de exemplu că el ar fi musulman și ar avea deja o nevastă și și-ar mai dori o nevastă. Nu, niciun caz. Cum aș putea să stau îmbrăcat în hainele alea groase? Dar nu e vorba de haine, este vorba de iubirea dintre un bărbat și o femeie. Da, nu aș putea să stau cu un musulman. Nu-mi place religia, nu-mi place limba, nu-mi place mâncarea lor. Hai să nu discriminăm. Hai să ne gândim că, mă rog, la ei este acceptată ideea asta că își pot lua mai multe neveste. Dragostea, până la urmă, nu cred că ar trebui să se lovească de bariere legate de religie. De fapt, dragostea n-ar trebui să aibă vreo barieră vreodată. Culoarea pielii, religie, nu știu, origine. Doamna Gabriela, am și o întrebare pentru domnișoara. Da. Deci, dragostea nu are preț. Dacă iubești pe cineva, îl iubești așa cum este. Dar nu aș putea să stau cu unul, de exemplu, da, care are salariul de 15-20 de milioane și mă scoate o dată pe săptămână la restaurant. Le faceți și împreună. Ce să fac? Faceți împreună. Dacă să stau iubești, acasă și să-i gătesc și să cresc 10 copii și tot așa mai departe. Mie nu-mi plac copiii, na.